Ne-am hotărât să plecăm aproape de fapt, mai bine de un an înainte de a pleca, eram deja pe punctul de a începe pregătirile, doar că impulsul inițial prin 2012 l-am avut, când am văzut acel indicator în capătul Siberiei și am zis, oare ce e dincolo de acel indicator? Și am zis, hai să vedem. Și am cercetat încet lucrurile, hărțile, poze, oameni și am văzut că există viață și mai sus de acel indicator, de acel sat și am zis, hai să mergem. Deci de 4 ani au pregătit, aproape. Doi dintre cei 8 am fost în Siberia în 2012. Eu personal am fost și în 2013 în Pamir, în munții Pamir, în Tajikistan, prin tot Asia Centrală. Colegii mei, uite, George a fost prin Alaska, Islanda, pardon, tu ai fost în Alaska. Deci au văzut niște lucruri care să semene cât de cât locurilor pe unde vom merge. Băieții Mihai, Cornel, Florentin, Andrei și Nistor cumva oricum făceau expediția aceasta și fără să fie filmată. Iar cei trei, eu, Sebastian Popescu și Andrei Rădulescu, ne-am alăturat echipei cu gândul să facem un film și cumva ne doream foarte mult să mergem și noi acolo și ne-am legat de treaba asta. Am zis, în schimbul costurilor care ne-au fost suportate oarecum o parte din ele de niște sponsori, și iar noi am oferit imagini în schimb. Și cam așa s-au format echipa. Cumva noi cu câteva zile înainte să plecăm ne-am cunoscut. Da, nu le știam. A fost o provocare, treaba asta. Deci pur și simplu ne-am cunoscut pe drum. Cel puțin eu cu ei ne-am cunoscut pe drum. Și era important să ne știm de dinainte. Da, ar fi mers mai bine. Puteam fi antagonici. Și din experiența anterioară avută, în care nu a fost chimie foarte mult între membrii expediției, nu e plăcut să faci cu oameni. E bine ca într-o expediție, ca în urma unei expediții să ai totuși niște imagini făcute de profesioniști. Până acum am avut noi săpunierele noastre și telefoane și alte lucruri. Bun, poze mai faci, dar filmări e dacă nu ai făcut o școală. Și atunci am zis, hai că trebuie să avem și oameni care să lase ceva în urma lor. Și e bine că am avut mare noroc. Vreau să menționez că în urma tuturor lucrurilor care s-au întâmplat, am rămas cu aceste imagini frumoase, zic eu, pe care le retrăim de fiecare dată când privim filmul. Dar și cu o prietenie. Da, și niște prietenii legate. Am avut și momente grele, nu putem să ascundem asta, dar am preferat să le arătăm pe cele frumoase. Da, noi ne certam foarte des. E greu dacă fotograful nu cooperează perfect cu cameramanul, ies anumite tensiuni, pentru că fiecare dintre noi își dorea acel unghi optim pe care s-a întâmplat în această echipă să-l vedem amândoi din același punct. Și ba intram în cadru, ba nu țineam gura și atunci au mai fost niște ba se auzea discuții. pe sunetul filmării aparatului, da. Ne-am încertat un pic la început, dar după aia... Dar totul a fost constructiv și a ieșit ceva frumos la final.
Neștiind zona, ne-a fost cumva greu să ne facem de la început un scenariu. Cumva a fost foarte multă improvizație în ce ați văzut. Bine, mulțumită lui Mișu, care a avut informațiile și care Am avut la care câteva am avut informații, acces, dar am știut cam pe zile, cam pe unde am putea fi, dar nu știam ce găsim acolo. Și de fiecare dată a trebuit să ne adaptăm în teren, în funcție de ce vedeam. Ok, opriți, haideți să ne întoarcem, că uite aici ar fi un cadru drăguț. Au fost momente în care colegii au zis ok, haideți să ne întoarcem, dar au fost și momente în care au zis iar ne întoarcem. Sau și momentul în care au zis, hai la sapă, adică nu mai merge. Deci au avut o grămadă de momente pe care acum le-am dorit filmate, nu le avem din păcate, dar... Pentru că învățătură de minte. Învățătură de minte, da. Deci, probleme nu, au fost verificate foarte strict aparatele, în momentul în care am trecut de acel oraș naiba, iar colegilor li s-a cerut, un sat unde erau 3 oameni și 10 antene. Iar colegilor li s-a cerut să șteargă tot ce a însemnat imagine foto cu acel orășel, cu acel sătuc. Și ni s-a atras atenția, vedeți, nu la aeroporturi, nu acolo, nu acolo și am înțeles. erau zone strategice militare, Sunt orașe închise. antene, radare, cumva... Putea să se întâmple să ne prindă obiective și să militare. ne țină acolo o vreme, să spună, hai să vedem ce-i cu voi. Ce căutați voi pe aici? Dura procedura, probabil. Deci e bine, însă a fost bine că ne-am conformat și noi. Am înțeles repede din mers care-i treaba și noi ne-am văzut de ale noastre. Pentru mine faptul că a trebuit să trăiesc cu niște oameni pe care nu-i cunoșteam de 2 luni, nu în cele mai ușoare condiții. Cam asta a fost provocarea mea cea mai mare. Da, și în 2 metri pătrați, adică în mașină, respectiv în mașinile în care am mers. Dar până la urmă zic că a fost ceva constructiv. Fiind foarte multă informație, a trebuit să selecteze cam ce am crezut noi că place celui care vede filmul. Și George, eu zic că a făcut o treabă foarte bună. Noi am avut ocazia să vedem și cealaltă versiune de film, de care am fost dezamăgiți, dar... Nu dezamăgiți, dar nu a fost ce am vrut noi să spunem. Nu s-a apropiat de ceea ce ne... O mică parte, aici e... Iar George a reușit să creioneze foarte bine. În același timp, să zicem, chiar mai puțin. Da. Ca provocări, probabil frigul a fost o provocare pentru noi și a fost destul de surprinzător că am ajuns la acea temperatură de minus 54 de grade când am oprit mașinile, să ieșim, să stăm în 5-10 minute, am început să aruncăm cu apă, nu se face gheață până jos. Trebuie să fie fiarbă să facă vapor, dar ea apă rece aruncată până jos nu ajunge gheață. Nu aruncăm cafeaua noastră. Și, exact, cafeaua era ciocolată caldă. La cumpărături, o întâmplare funny, la cumpărături m-au lăsat pe mine și un coleg, Sebastian Popescu, în timp ce ei s-au dus la service să repare mașinile. Și noi, în loc de cafea, am luat ciocolată caldă, pentru că era cel mai mic preț și am zis hai să luăm mai multă ca să ne ajungă. Și în loc de cașcaval am luat unt și ne-am trezit cu 10 kilograme de unt care n-am avut ce să facem. L-am dat, parcă l-am donat la o școală sau la... Da. 73 grade nord, 20 de minute și un pic. Da, datorită lui am ajuns aici. S-au accidentat. Unde ai condus, fai? Că am zis în Moscova la ăla. Dar nu degetele măcar. Unde am ajuns? Sper să nu. Ia stai și tu. Ce navigație ai făcut asta? Apollo nu am pus cărțile. Și cea mai mare provocare, într-adevăr, cum a zis George, relația dintre noi și gestionarea ei
Aici aveam eu emoție și uite că s-au legat niște lucruri. Mai aveam emoții legate de faptul că m-am angajat într-un fel, să răspund de ceilalți 7, că se bazau pe faptul că știam cam pe unde trebuie să ajungem, cum ieșim de acolo. Și mi-era un pic teamă că dacă nu o să fac față și nu o să mă ridic la așteptarea colegilor, Bine, probabil să răspund așteptărilor a fost lor. Și culegerea informațiilor. Clar. Am găsit pe Dan Klucinski, un prieten de-al nostru actor. Mai exact, textul, cu 5 zile înaintea festivalului, vocea a fost pusă peste film. vocea a fost pusă puțin pe repede înainte pentru festival, ca să putem să îl predăm festivalului. Și ne-a ajutat un prieten, căruia îi mulțumim. Da, fără text, fără voce, imaginele spuneau poate mai puțin, zic eu, și da. era mai bine, adică eu zic că a fost bine că le-am descris și în voce.